m-am întors. Fuck! Ce copil, frate. Ha. Vine să-ți dau ochiul. Ți-a furat ochiul, bă. Uite-te, mă, la mine. Ok, mă duc să-l omor. Prima dată. Și pe urmă îți dau ochiul. Stai să văd ce să mai fac pe la videoclipuri. Framerate Unlimited. Mie să nu fac ceva pe aici prost și... Hai să las mai bine așa, se mai blochează cu tata, dar asta e. Bă, mergi dracu. Pe unde n-ai vrei să spun, bă, țăran? Așa. Mișto. Păi... Mă ecran ți-a zburat mâna. Luăm toate astea. Așteaptă-mă, țăran. Oh. Gata, bă, țărane. Hai, țărane. Aaaa! Le-ai scăcat că nu mai pot. Când am început aia sara, ați văzut că mi-a venit niște frame-uri. Și trebuie... What the fuck? Și trebuie să fac ceva la calculator. Văd eu ca să meargă jocurile mult mai bine. Bă, pica asta pe noi, bă. Așteaptă-mă. Ok, ce-a zis asta? Unde ești, bă? Shit! Haha, frate. Ah! Nu e frumos să furi ochii! Nu te-am învățat mama ta? Cum n-ai bis?
Ok, da. Unde ești, bă? Țăran. Mă doare curul. Uite, bă, nu știu cum se ia astea. Uite, zice că sunt full, dar eu pot să iau gloanțe. Nu știu cum se deschide clipa asta. A, uite aici. Păi da, du-te, dracu, da. Am viață. Unde e? Unde e, mă? Holy fuck! Dai, bă, ochiul înapoi! Picioare de mangustă. Bea și ție. Ah! Pizda mătii. Și ție. Hai și ceva, du-te la... Fuck! Ai, mă mor din cauza la... Nu mai mor, mă! Și-a murit. N-am cum să-l bat. Oh. Interesant. Fac, s-a blocat. Ce face omul? Ok, eu vreau... Nu mai găsesc gloanțele alea. Este. Da, frate! Se blochează, nu am cum să joc. Revin. Lume! L-am bătut! Ok, mort-ar capul! Și am lag greu. Mamă, ce draci am când îmi vine lagul ăsta, băga mea și... Uitați-vă și voi. Lume, ăsta a fost episodul. Din cauza la lag eu nu pot filma. Voi vedea ce să fac. Dar zic că ăsta a fost episodul pentru că a fost destul de lung. Deci dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like și un subscribe, pentru că mă ajută foarte mult și continui seria asta pentru că e chiar foarte tare. Și eu zic că ăsta a fost. Like, subscribe, comment și ne revedem data viitoare. Pa, pa!